Sunt Ioana Dedu, bun găsit la știri! Începe simularea la limba și literatura română. Astăzi, elevii de clasa a 8-a și a 12-a din toată țara susțin simularea examenului la limba și literatura română. Testul face parte din seria simulărilor naționale organizate de Ministerul Educației pentru a-i pregăti pe elevi pentru evaluarea națională și bacalaureat. Subiectele sunt concepute pentru a testa atât competențele de înțelegere a textului, cât și cele de redactare. Notele obținute nu vor fi trecute în catalog, însă profesorii le vor folosi pentru a identifica punctele slabe ale elevilor și pentru a îmbunătăți pregătirea acestora înainte de examenele finale. Rezultatele vor fi publicate în următoarele zile, iar Ministerul Educației încurajează elevii să trateze aceste testări cu seriozitate. Sibiul se pregătește să devină din nou capitala mondială a teatrului. Festivalul Internațional de Teatru de la Sibiu, unul dintre cele mai mari evenimente de acest gen din lume, revine în luna iunie cu o ediție de excepție. Organizatorii promit peste 800 de evenimente, desfășurate în peste 80 de spații, atât în aer liber cât și în sălile de spectacol. Printre invitații speciali se numără trupe de renume din Europa, Asia și America, iar programul include spectacole de teatru clasic și contemporan, dans, circ, expoziții și conferințe cu personalități din lumea artistică. S-a deschis cel mai nou bazin de înot în capitală. Bucureștiul are un nou bazin de înot ultramodern, inaugurat astăzi în sectorul 4. Complexul dispune de o piscină olimpică, o zonă pentru înot recreativ și facilități pentru antrenamente de performanță. Accesul este deschis atât sportivilor cât și publicului larg, iar autoritățile promit tarife accesibile pentru toți iubitorii sportului. Trecem acum la starea vremii. Meteorologii anunță o lună martie cu variații mari de temperatură. În prima parte a lunii vom avea zile mai reci, cu maxime de 5-10 grade Celsius și posibile ninsori în zonele montane. Spre finalul lunii, temperaturile vor crește, ajungând până la 18-20 de grade în sud și vest. Ploile vor fi prezente în special în zonele de deal și munte, iar vântul va sufla moderat în majoritatea regiunilor. Atât pentru moment, ne reauzim la știrile orei 15. Rămâneți pe Retro FM!